Rupe și pe sau. Ia, îl rupe. Le-a făcut prost pe alea, ia bag-o. Atâta, mai puțin. Mai puțin, mă, mai Stai, mă, la stare. Lasă-o. Cinci, bă! Ia, bă, să-l... Ia de înapoi, ia lasă, ia lasă. Ne-a dat, drău, cum arată. Mai două. Mai bagă pe dracu. 1, 2, 3, 5, 4, 5 pizze. Pune-le. Bă, rupe-le, uite, tot. Noate, ia uite cum. Ia-te cum. Ia, aia merge. Bă, vede tac pe casă, bă, dă-le pe ăsta jos așa. Care? Nu, să văd, dar... Le, nu adă, bă. Am aras la pește, mergem. Ia o agătă gol. Am aras cum o min în locul să vedem. Dă, uite, fii atent cum le-ai făcut pe ăștia aia. Ieși. Așa,